Salutare, salutare, dragilor! Ce mai faceți? Astăzi îmi face un săpun 100% natural de cocos, un săpun vegan, un săpun biodegradabil, care este un excelent hidratant pentru piele, îndeoseb pentru pielea uscată. De asemenea, este un săpun antibacterian care ajută la îndepărtarea celulelor moarte, a rezidurilor, prevenind astfel acnea. Acest săpun este foarte hidratant, ajutând la regenerarea țesutului și la întinerirea pielii. Ce să vă mai spun despre acest săpun? Este 100% natural. Mie îmi place foarte, foarte tare acest săpun. Haideți să vă prezint ingredientele pentru a nu întinde videoul. Despre beneficiile acestui săpun puteți să căutați pe Google și o să vedeți, este super, super hidratant pentru piele, mie îmi place foarte tare. Cu uleiul de cocos am mai făcut și săpunul pentru spălat rufe cu untură, o să vi-l las pe aici pe undeva. Stați să vi-l arăt, că cred că îl am pe aici pe undeva. Uitați! L-am lăsat, l-am maturat, deja este uscat, trebuie să fac detergent cu acest săpun, o să vă arăt săptămâna ce vine, cred că cum fac eu detergent cu uleiul de cocos și untură. Cum vă spuneam, vă las pe aici pe undeva pe sus acest săpun. Iar acum haideți să preparăm săpunul nostru 100% cocos, 100% natural, vegan, biodegradabil. Deci, o să avem nevoie de apă de cocos. Dacă nu aveți apă de cocos, dragilor, puteți să folosiți apă distilată sau apă de ploaie. O să avem nevoie de 102 grame de apă de cocos, 51 de grade de sodă caustică, am eu aici, de 98% puritate, vă rog. Nu, puritatea nu trebuie să fie mai mică, astfel nu vă iasă săpunul. Mai avem nevoie și de 400 de grame de ulei de cocos, îl am aici. 50 de grame de lapte de cocos. Cum vă spuneam, este 100% de cocos, așa că eu o să pun toate ingredientele ce se pot obține din cocos. Mai am aici fulgi de cocos, o să punem 2 lingurițe și la sfârșit puțină esență de cocos. Așa că acest săpun, nu vă spun cum o să miroase, dragilor, pe lângă faptul că este foarte bun pentru piele. Ce vreau să vă mai spun, acest săpun are un 30% extra de uleiuri. De ce? De ulei, mai bine zis că este un singur ulei, ulei de cocos. De ce are 30% extra? Pentru că știm cu toții că săpunul de cocos, uleiul de cocos, este foarte, curăță foarte bine pielea, este un foarte bun spumant, însă, ca să fie și hidratant, trebuie să adăugăm 25-30% uleiuri extra. De ce? Pentru că aceste uleiuri pe care le adăugăm extra, o să vedeți că ați văzut cantitatea este de 400 grame de ulei de cocos, este o cantitate destul de mare. Cum vă spuneam, 30% din acest ulei rămâne în săpun. Asta ce înseamnă? Înseamnă că după procesul de saponificare, 30% din uleiul de cocos rămâne în săpun. De aceea acest săpun este foarte, foarte hidratant. Nu numai că spală foarte bine, dar hidratează pielea. De aceea putem să-l folosim pentru față, pentru corp. Este super hidratant. Iar dacă nu folosim 30%, cum vă spuneam, acest ulei în plus, atunci pielea poate să fie hidratată, să fie iritată, deoarece săpunul spală foarte, foarte bine și trebuie să și hidrateze. De aceea vă spuneam că trebuie să adăugăm uleiul de cocos extra. Acum voi puteți să adăugați 30% cum fac eu sau mai puțin, cum doriți. Însă trebuie un extra de ulei de cocos pentru a hidrata foarte bine pielea. Bun, haideți să începem. O să avem nevoie de rețeta, o să vă las în descriere, ca de obicei, ca și în toate tutorialele mele. Bun, o să avem nevoie, cum vă spuneam, de 102 grame de apă. Eu am apă de cocos astăzi. Este foarte bună.
O să-mi pun după aceea un pahar să beau și eu. Deci 100 de grame, 102 grame apă de cocos. Iar acum vom cântări soda caustică. Soda caustică, cum vă spuneam, neapărat trebuie să fie de 98-99. Eu am 100%, puritate 100% de soda caustică, pentru a vă ieși săpunul. 51. Așa. Acum, dragilor, să amestecăm soda cu apa de cocos. Totdeauna soda trebuie să o punem în apă și nu invers, vă rog, trebuie să fiți atenți la acest proces. Vă rog, ochelari de protecție, mănuși de protecție și oțetul trebuie să fie lângă noi. Acum o să amestecăm foarte bine până se topește soda caustică, până se dizolvă aici în apă. Așa, acum o să lăsăm deoparte soda caustică și apa până ajunge la o temperatură de 40 de grade, așa la temperatura camerei. Iar acum ce vom face? Vom cântări uleiul de cocos. Așa, 40 de... Vom pune 400 de grame. Eu l-am lăsat puțin pe calorifer, dragilor, să se desfacă. După cum știți, iarna uleiul de cocos este solid. La temperaturi mai mici de 23-24 de grade se solidifică. Așa, bun. Aici am 400 de grame de ulei de cocos, dragilor. Acum vom încălzi puțin uleiul de cocos. Vom încălzi 50 de grame de lapte de cocos, puțin. Până cele trei ingrediente o să aibă aceeași temperatură sau, mă rog, aproximativă. Bun, dragilor, am aici uleiurile pe care le-am încălzit puțin. Soda caustică cu apa de cocos și laptele de cocos. Toate au aproximativ aceeași temperatură, între 40 și 50 de grade. Iar acum vom adăuga aici în uleiuri laptele de cocos. Așa. Și apa de cocos cu soda caustică. Așa, iar acum cu ajutorul unui blender o să amestecăm foarte bine această compoziție. Am amestecat cu blenderul cam 2 minute, iar acum o să punem fulgii de cocos. Și o să mai amestecăm încă un minut. Dragilor, am mai amestecat încă un minut săpunul. Haideți să vă arăt cum arată, uitați. Iar acum vom adăuga esența de cocos. Zece grame de esență de cocos. Așa. Oi, ce bine miroase. Vă dați seama, lapte de cocos, ulei de cocos, apă de cocos. Un miros îmbătător, dragilor. Așa, iar acum am aici niște forme, dragilor, pe care o să le umplu cu săpun.
Așa, mi-a mai rămas un pic. Așa că mai utilizez. Stați așa să-l trag. Mai am aici încă niște forme, așa că o să mai fac o floricică. Bun, dragilor, am terminat săpunul. Acum eu ce vreau să vă spun, eu o să las afară. Este seara, așa că afară este foarte frig. Dacă voi faceți acest săpun toamna sau primăvara, vă rog să-l puneți în frigider sau în congelator. De ce? Pentru că săpunul se supraîncălzește foarte tare, iar după aceea când o să-l scoatem din forme, o să se crape, o să se descojească așa și nu o să aibă un aspect frumos. Bun, o să-l duc afară și revenim peste câteva ore să vă arăt săpunul. Dragilor, au trecut 10 ore de când am făcut săpunul de cocos. Haideți să-l scoatem din forme. Ce bine arată! Uitați! Super, super! Uitați! Ce floricele frumoase din săpun! Ce frumusețe de săpun, dragilor! Așa, deci aici este săpunul de cocos, dragilor. Am obținut 6 bucățele. Voi, dacă doriți, puteți să dublați, să triplați cantitatea ingredientelor. Săpunul acesta trebuie lăsat la uscat pentru 30 de zile minim, vă rog. Trebuie lăsat la pentru ca săpunul să se matureze. Cum se folosește acest săpun? Păi se săpunesc mâinile cu mișcări blânde și se masează corpul cu spuma obținută, spuma cremoasă, o să vedeți, obținută ca uleiurile să intre ușor în piele. Așteptăm 2 minute, după aceea plătim cu apă călduță. Ce vreau să vă mai spun despre acest săpun, este un săpun bogat în antioxidanți, cum vă spuneam, este natural, ecologic, fără parabeni, vegan, biodegradabil. Bun, dragilor, sper să faceți și voi acest săpunel, sunt convinsă că o să vă placă, spală foarte bine și hidratează pielea datorită extra uleiurilor, cum vă spuneam, 30% de uleiuri. De ulei de cocos extra am folosit pentru acest săpunel. Vă pup și ne auzim în următorul tutorial. Dacă vă plac aceste rețete naturale, nu uitați să vă abonați, dragilor, canalului pentru a nu pierde nici o rețetă magnifică pe care o fac. Vă pup și vă iubesc. Ciao, ciao!